Salut, bă, băieți, și bine regăsim la un nou episod din seria noastră de GTA San Andreas Multiplayer. Ne aflăm pe serverul Green Paget și avem rank 5 în paramedic. Am luat și o aseară, n-am mai făcut video cu voce până acum, dar asta e. Îmi pare că sună laptopul ca dracu și... Bă, sincer, mi-a arătat aici Sinner, co-liderul meu, un video care l-a făcut el aseară cu Roland și cu Nova, parcă. Și m-am gândit să și eu aici un video de ăsta șmecher, n-am muzică, n-am nimic pe fundal, că de ce aș avea, adică pana mea. Bun, și... avem și noi 36 de ca la noi, pentru că am făcut mai înainte un video care l-am șters, în care mi-am luat level 18 și am mers să băgăm 300 ca la barbu, doar așa anima, că speram și eu să mai câștig. Am pus și animații, că de ce nu? Am ieșit cu dash-ul în gură și sunt în clanul Phalanx. O să vă aștept și pe voi în clanul ăsta, pentru că e un clan super șmecher, sunt colide. Avem și forum, o să vă las forumul de la clan în descriere. Și nu știu ce facem pentru episodul ăsta, bă, că nu mai am problema cu drop frame-urile. Adică, cel puțin, așa mare. Aveam înainte niște drop frame-uri când mai filmam fără voce, pe cum ați văzut. Bă, nu știu, ori le-am rezolvat, ori s-au rezolvat ele, eu am mai făcut setări. Poate aveam ceva în PC atunci deschis sau... Stați așa, salutați YouTube. Hai, bă, dacă tot filmăm și noi, măcar să le arătăm la ăștia. O să pun video și după o să le dau și lor link. Poate se abonează careva, nu știu. Ok, eu mă ocup de formul planului, eu și cu Dali Wow, care nu știu dacă e on, members, și Fănică. Noi suntem, eu cu Fănică și cu Cled suntem co-lideri și Dali Wow este liderul. Bă, ăștia văd că nu salută deloc YouTube-ul, bă, ăștia. Ok, vreau să licențez 5 ore, ok, instructors. Hai să ne luăm și noi /call 149. Salmane, dai licențe. Îmi trebuie o licență de gun. Hai, frate. Da, nu răspunde. Cal 7016. Hai să mergem totuși să luăm niște bani din bancă. Salut. Dai licența de gun. Am client. Ok, așteaptă 2 minute, o să-mi dea el înapoi. Până atunci hai să mergem să luăm și noi banii din bancă. Băi, eu sper să vă placă primul video. Acum filmez cu Fraps și asta e o mică problemă, pentru că stau și 40 de minute la un upload, un video de 10 minute, deci... Pentru că creează fișiere foarte mari, așa e de la Fraps, așa a fost dintotdeauna. Creează niște fișiere absolut imense. Gen 15 giga un video de câteva minute. De 6 minute, 7, n-am 6,59, am avut eu un video și a fost de 16 giga aproape. Deci creează fișiere foarte, foarte mari. Ok, hai să-i dăm de aici de la 200, 200 de mii. Bun, aici am niște bani eu rezervați pentru clan. Pentru că o să facem și evente cu clanul, o să fie mai șmecherie. Bun. Instructors. Cine era ăla? SMS 7016.
Ok. Ia uite, hai că râde și ăsta. Ce are? Da, mă. Ok, bun. Voiam să știu, dar nu bine. Uite-te pe live, deci uitați-vă, frate. Nici măcar n-a pus punct și nici n-a lăsat din asta. După aia m-a vrut să scrie pe care pe mă rog. Sincer, am luat și eu end live din cauza două greșeli gramaticale. Odată am uitat să pun punct și odată am scris am ajuns la întrebările din live și era ceva cu pantaloni scurți, ce părere despre ei și am zis că ceva foarte bun de pe care poți purta iarna sau cea de genul și n-a fost corect și pana mea m-a îngrăbit, dar după aia am mai dat în următoarea zi sau chiar în acea zi și l-am luat complet, nicio greșeală. M-am grăbit acolo, dar în fine, hai să băgăm și noi benzină. Băi, eu o să închid acest episod aici, pe nu știu cât de lung l-am făcut, deci noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!